Craiova este pentru a doua oară gazda unui eveniment de mare anvergură, Gala Super Combat. Ne pregătim, prieteni, pentru marea finală. În această finală, Frank Munoz, spaniolul, îl va întâlni pe reprezentantul României, pe Sebastian Ciobanu. În câteva momente vom afla deznodământul acestei confruntări. Vă reamintim că Frank Munoz a trecut de Nicolae Falin, rusul naturalizat în Germania, iar Sebastian Ciobanu, la puncte mă refer, l-am zis Munoz pe Falin, iar Ciobanu a trecut de Vladimir Toptasinov, tot la puncte. Așadar, două stiluri de luptă diferite. Munoz, supranuit Pantera Neagră, sportivul alunecos, cum vă spuneam, sportivul care așteaptă ocazia potrivită, nu se bagă la necontrolat la bătaie. Îl întâlnește pe Ciobanu, care pur și simplu este un luptător care apreciază mai mult lupta directă și mai puțin strategiile. De aceea vă spuneam că vom avea parte de o încleștare un pic deosebită. Cel care va câștiga, va fi declarat oficial câștigătorul turneului, câștigătorul Super Combat World Grand Prix Craiova 2013. Poate fi, din păcate, ultimul eveniment Super Combat organizat în România anul acesta. Sunt programate și alte destinații. Pe măsură ce brandul Super Combat devine unul internațional, s-au făcut calificări și în Atena, la Londra, la Dortmund, în Croația, a fost Super Combatul și în Brazilia. Urmează Las Vegas și, bineînțeles, Canada, acolo unde Eduard Inimia l-a cooptat în echipă pe Adrian Diaconu, campion mondial la semigrea în box. Așteptăm cu nerăbdare acel moment. Deocamdată ne-am mulțumit cu galele de aici de aproape și mai ales cu cele din România. Destul de simplu acest fapt, pentru că în România costă mai puțin să închiriezi o sală, sală în care să poți desfășura meciuri. Dacă ești în Craiova, probabil, dacă discuți cu Lia Olguța Vasilescu, ți-o dă și gratis. La ce spuneai tu apropo de ce spuneai tu mai devreme cu acele gale din străinătate, ele sunt New Heroes și Tryouts. Nu au fost World Super Combat World Grand Prix. New Heroes este practic tot sub egida Super Combat. Practic sunt gale în care sunt testați sportivii noi, la fel și Tryouts. Pepiniera, într-un fel, Alex. Într-adevăr, ce să mai? Super Combatul prinde amploare, se compară cu circuitul Glory, la fel cu circuitul K1, cu care au avut și un parteneriat nu foarte bun, cei drept. Și-a făcut intrarea în ring între timp Eduardo Mendez. Nu, este vorba despre Frank Munoz. L-am văzut pe Jairzinho Rozenstruik mai devreme, iată-l și pe rusul Nicolae Falin, învinsul lui Frank Munoz de mai devreme. Și acum să-l vedem pe Sebastian Ciobanu, fiul lui Dracula. E nevoie de o strategie contra lui Frank Munoz. Nu mai merge ca în lupta cu Vladimir Toptasinov, să stai la bătaie. Munoz vine din Muay Thai, iată-l, are și acea mini bandana pe mână care simbolizează tradiția de Muay Thai. Trebuie însă să aibă strategie Ciobanu. Pregătirea fizică a lui Munoz este mai bună ca a lui. Ori îl prinde din prima rundă cu o lovitură, ori și face strategia astfel încât să poată rezista contra lui Munoz 3 runde. 1,88 înălțime pentru Sebastian. Antenorul său este Mihai Constantin, de 6 ani activ în circuitul, ba chiar de 7 ani activ în circuit, Sebastian Ciobanu. Stă să înceapă finala mult așteptată, prieteni, aici la Craiova, în sala polivalentă, proaspăt inaugurată în 2012, o sală ultra modernă.
Avem doi adversari redutabili, unul dintre ei și, de ce să nu spunem, favoritul nostru, Sebastian Ciobanu. Adversarul său este de această dată Frank Munoz, un spaniol cu care va fi ușor să lupte lui Sebastian. Sigur, Munoz, cum spuneam, este un luptător dificil, un pic mai bine pregătit fizic, un pic mai înalt Francisco Munoz, 1,95 m și 98 de kilograme, pe când Ciobanu are 1,88 m și 98 de kilograme. Aceeași greutate așadar, însă diferență de 10 cm între cei doi, alonj superioară pentru Frank Munoz. Acum, prima rundă i-ar aduce un avantaj lui Ciobanu dacă s-ar năpusti peste adversarul său și ar reuși o lovitură decisivă. Dacă nu, trebuie să reziste cu el 3 runde și nu e ușor. Munoz, aceeași tehnică pe care a aplicat-o și în meciul de deschidere chiar, prima semifinală, tehnică pe care a aplicat-o și contra lui Nicolai Falin, cel care este în public acum și îi urmărește pe cei doi. Așteaptă deocamdată Munoz, își folosește din plin loviturile de picior, mai ales aceste lovituri înalte și la semi-înălțime pe care le-a folosit și în acel meci despre care aminteam, meciul din deschiderea serii. Deocamdată Sebastian așteaptă. Da, într-adevăr, ambii se află la al doilea meci. Nu e ușor să lupți de 2 ori în aceeași seară. Bine că ambii au reușit să nu cadă în primele meciuri, adică echilibrul nu le-a fost pus în pericol. E mai greu când primești knockdown, totuși reușești să câștigi, după care mai ai o partidă în aceeași seară. Nu s-a întâmplat acest lucru. Au avut și timp să se odihnească în timpul super fight-urilor. Ce să mai spunem de cele mai dure și cele mai solicitante competiții, cum ar fi Final 8 sau Final 16, ultimii 8 sau ultimii 16, în oricare circuit, fie K1, fie Glory, fie Super Combat. Atunci când toată acțiunea se desfășoară într-o singură seară, pornind de la 16 sau 8 luptători și ajungem la unul. Gală piramidală. Da. Acolo, într-adevăr, lucrurile se complică serios, chiar dacă reprizele din primele meciuri sunt mai scurte, sunt de 2 minute acolo față de 3 cât sunt programate în mod normal. Last man standing, cum spune vorbitorul de engleză, și în cazul la care te-ai referit tu, și în acest caz, pentru că este ultima partidă a serii, este ultima confruntare. Avem ocazia noi românii și în particular Sebastian Ciobanu are ocazia să se declare învingător, însă e nevoie de tactică. Nu-l bați pe Francisco Munoz dacă te năpustești asupra lui, nu-ți iese lovitura și îți pierzi energia. Deocamdată nu am văzut nimic interesant, cel puțin nu din partea lui Sebastian, și cu părere de rău spun acest lucru. A stat mai mult și a așteptat. Poate este o strategie totuși, își urmărește adversarul, îi urmărește mișcările și de aici încolo, în următoarele reprize, probabil va forța. Se consideră învingător Frank Munoz. Arbitrii posibil să-i fi dat câștig de cauză, deși nu am văzut lovituri clare nici de partea lui Munoz, nici de partea lui Sebi Ciobanu, însă de obicei prima repriză este de tatonare. Mă așteptam ca Ciobanu să forțeze mai mult, să tavere pe adversarul său pentru a-l scoate din cărți încă din prima repriză. De acum să știi că timpul curge în defavoarea lui Ciobanu, pentru că Munoz e mai bine pregătit fizic. Da, și a făcut o treabă excepțională. A lansat multe lovituri, multe și-au atins ținta, a profitat de picioarele sale antrenate. Să nu uităm că vine din Muay Thai, lovește foarte mult cu piciorul, în timp ce Sebi, cel puțin părerea mea este că până acum a lovit mai mult cu brațele. Începe runda a doua, Sebastian Ciobanu versus Francisco Munoz, finala
Super Combat World Grand Prix Craiova 2013. Da, a fost o lovitură care a intrat. A fost un pic dezechilibrat acolo Munoz și a revenit însă repede. Acesta este jocul, Ionuț. Haide, forțează. Se apără bine. A avut un moment de sclipire. Încearcă să-l țină la distanță cu acea lovitură frontală de picior. Frank Munoz pe Sebastian. Să nu-și piardă energia și vlaga. Aceasta este cea mai importantă treabă acum. Dacă reușește să lovească decisiv, Ciobanu are mari șanse. Dacă nu, timpul se scurge în defavoarea lui. Căutăm knockout-ul. Cade, dar alunecare. Da, alunecare, clar. Se aude și de pe margine cum primește indicații Sebastian. A încercat un Superman, nu i-a ieșit însă. Aceste pauze în care alunecă unul dintre sportivi, să știi că sunt benefice și pentru celălalt. Are un moment la dispoziție să-și tragă sufletul. Sunt momente cheie, așa cum spuneai și tu, în fiecare partidă. Sigur, trebuie să le speculezi. Și de cealaltă parte trebuie să nu lași adversarul să le speculeze. Iată, Diresei n-a reușit. Corect, Ai văzut exact primul knockdown, după care s-a ridicat, a avut inimă de luptător, dar n-a mai putut. Să știi că imaginile, practic, în mintea ta se contractă și se dilată. Vezi lumea altfel după un astfel de knockdown. Și ești carne de tun, ești victimă sigură a adversarului. Dacă treci peste acel moment, auzi gongul, la pauză te reechilibrezi, hitric, bei ceva, ți se pune puțină apă pe tine, îți revii un pic. Dar trebuie să treci trebuie să treci peste acel moment. Din păcate nu s-a întâmplat în cazul lui Atodiresei, Ionuț Atodiresei. Păcat. Este românul care a fost învins în această seară. În rest, toți ceilalți români au triumfat, așa cum era și normal. De altfel, să vedem dacă o va face și în finală, marea finală, Sebastian Ciobanu. Deocamdată lucrurile nu sunt în avantajul său deloc. Respiră cam greu. Urmărește respirația lui Sebi Ciobanu. Respiră sacadat și nu mai trage aer în piept. Respiră rapid, foarte rapid și cu amplitudine minimă. Final de repriza a doua și dacă în cea de-a treia repriză și ultima, cea care va urma, Sebi nu face ceva, mi-e teamă că va pierde acest meci în fața lui Frank Munoz. Aici a căzut Munoz și să știi că a căzut, căderea a fost cauzată de acel croșeu de dreapta venit din partea lui Sebastian Ciobanu. Se poate cataloga de drept knockdown, însă foarte repede și-a revenit. Ții minte ce-ți spuneam despre pregătirea fizică a lui Munoz, că îl avantajează foarte mult. De aceea era bine ca meciul să se termine până acum printr-o lovitură clară a lui Ciobanu. Nu a fost așa. Pentru cei care privesc e mai bine, să știi, însă pentru Ciobanu nu, că mai are de îndurat 3 minute. Se mișcă destul de greoi Sebi. Să vedem dacă în cea de-a treia repriză, care a început în acest moment, își va reveni și poate îl va face knockout pe Frank Munoz. Există șansă și speranță până la final. Sigur că da, a fost o încercare chiar un pic mai devreme. A fost un croșeu care s-a oprit în bărbia lui Munoz. Atacă cu fiecare rezervă de energie acum Sebastian Ciobanu. Imaginează-ți că e ca un burete care se stoarce de fiecare picătură de energie. Exact așa este. Nu cred că va avea probleme în a rămâne în picioare până la finalul meciului, dar va pierde la puncte. Trebuie să atace, să se întâmple ceva, să poate să riște mai mult, chiar cu riscul de a intra în dificultate. Nu știu ce să zic. Din nou Mawashi la figură.
N-a intrat în plin, dar a fost lovitură punctată. Observă tactica lui Munoz, exact ce spuneam, pas înapoi, pas înapoi, pas înapoi. Și de acolo lovește folosindu-și alonja. Punctează, de să știi, arbitrii judecători stau cu un pix în mână și notează punct, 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 punct. Și dacă se termină cele 3 reprize regulamentare, posibil punctele să fie mai multe în dreptul numelui lui Frank Munoz. Rămâne să vedem. Multe se mai pot întâmpla. 1 minut și 40 de secunde. Din nou lovitură circulară la figură, lovitură circulară de picior la figură încercată de Munoz. Din ce în ce mai obosit, din păcate, Sebastian Ciobanu, destul de pasiv, aș spune, în ultimele secunde. În continuare, cel care pare să atace este Frank Munoz. Oh, ce lovitură de picior! Se folosește foarte mult de aceste lovituri, cum spuneam, Munoz. Atacă, cum spui tu, dar atacă pervers, atacă făcând pasul înapoi. Pare că fuge de luptă și mai trimite câte o lovitură din fundul curții. Lovește pe retragere. Da. Lovește pe retragere. Exact acest lucru l-a făcut și cu neamțul Nicolai Falin. Pare că acest Frank Munoz e un cavaler cu armură, iar Sebastian Ciobanu nu are pe unde să înfigă sulița. Asta este percepția asupra meciului. Încearcă și vezi ce suflet de luptător are Ciobanu, cum spuneam, cu ultimele rezerve de energie, pentru că a transpirat, a obosit, a transpirat, a rămas fără energie. Iată, mai și încasează. Ai, să mai încaseze acum nu e deloc o idee bună. Ultimele 25 de secunde. Rămâne fără timp, din păcate, Sebastian. Greu pentru arbitri. Numai în pielea lor să nu fie, pentru că oricui vor da titlul, celălalt va face contestații. Și pe bună dreptate. Încă 10 secunde din această finală între Francisco Munoz și Ciobanu. Cade Munoz! Merge, nu? Fight! Da, nu-l numără. Nu înțeleg de ce totuși, pentru că lovitura a fost una serioasă. S-a oprit pe colț. Să știi că a picat bine acest knockdown. Dacă arbitrii dau câștig de cauză lui Sebastian Ciobanu, are pe ce să se bazeze. Da, l-am pe pus acest jos. knockdown. Exact, l-am pus jos. Să spunem knockdown, pentru că nu a fost numărat totuși, da. dar o lovitură cu care a punctat serios Sebastian. Da. Și frumos, aici frumos. Aceasta este lovitura. Da, asta a fost. Greu, ți-am spus, greu să fii în pielea arbitrilor judecători, pentru că au și responsabilitate mare. Ei pot dovedi adevărat cu semnele pe care le-au făcut cu pixul pe hârtie, ca și semne simbolizând loviturile. Însă e greu să iei dreptul la victorie lui Ciobanu acasă, dar și lui Frank Munoz, care a avut o strategie mai bună de joc. E cu duș întors. Să vedem. Poate mai contează și acel 10% despre care vorbeam anterior, cum că Sebastian Ciobanu este la el acasă, la noi acasă. Nu exclude nici varianta unui extra round, să știi. Nu exclude. Posibil? Da, iată, da. extra round. Într-adevăr, un meci echilibrat, o finală excepțională și încă 3 minute în care Sebastian Ciobanu poate deveni învingător în această confruntare. Trebuie să-l pună jos pe Munoz. E cea mai sigură cale pentru a deveni câștigător undisputed, cum spun englezii. Indiscutabil, da, pe românește. Exact. Așa, timpul din nou se scurge în defavoarea lui. Deși îl văd obosit și pe Munoz, acuză acum o lovitură sub centură. Da. Sări pe călcâie. Își cere scuze Munoz, poate va fi depunctat. N-ar fi rău să... Ia, să vedem. Da. Deși a fost mai mult pe coapsa dreaptă, dar a atins și zona genitală. A încercat o lovitură frontală, așa cum a mai făcut-o și anterior, pentru a-l ține departe pe Sebastian. Cei drept, Sebastian nu a reușit să se apropie ușor, așa cum am văzut în alte meciuri. Iată, încearcă, e un procedeu de sacrificiu, știi? Vine din judo, din jiu-jitsu, un procedeu de sacrificiu e mai mult spectaculos decât eficient, să știi.
A vrut să-și surprindă adversarul, poate astfel de surprize. Penalizat, să se va fi penalizat Munoz. A fost a doua lovitură sub centură. Iată. One point penalty, un punct penalizare pentru Munoz. Acest Maegher, această lovitură directă de picior înainte, de obicei se duce la figură, dar iată, da, de obicei se duce la figură și trebuie să te protejezi. La jumătatea corpului rar se dă. Iată că totuși încearcă acest Munoz. Ei, o serie bună a fost prinsă de Frank Munoz. Combinații de lovituri de brațe. Se clatină Ciobanu. A fost o lovitură care a intrat în figura lui. Minut și 30 de secunde din această ultimă rundă a ultimului meci din Super Combat World Grand Prix Craiova 2013. Se apără bine contra loviturilor de picior aruncate de Frank Munoz. Sebastian Ciobanu din nou pare să fie lovit sub centură. Un punct. Care de unde? A acumulat destule. Nu ar fi frumos, sincer să fim, să câștige pe descalificarea adversarului. Nu se descalifică, se iau puncte. Ia. N-a fost tocmai sub centură. Nu prea. Da, n-a fost tocmai sub centură. A fost jos, dar exact pe bandă. A aplicat o pungă cu gheață acolo. Trebuie să aștepte câteva secunde. Sebastian, nu, continuă așa. A devenit haotică lupta, ambii lovesc, însă nu mai au în speranța că vor prinde o lovitură norocoasă și își pot trimite cu ea adversarul la podea. Și nu e exclus deloc să se întâmple asta, însă loviturile nu mai au forță. E puțin posibil, dar puțin probabil. Bună directa de pumn. Din inerție a căzut. Ciobanu ridică mâna, însă din inerție a căzut. A încercat să lovească, s-a propulsat cu tot corpul înainte Munoz și a căzut din acest motiv. Totuși publicul savurează ceea ce se întâmplă. Publicului îi place ceea ce vede, deși sala nu este plină sau arhiplină, așa cum ar fi trebuit și cum și-ar fi dorit de altfel și organizatorii. Totuși, gala frumoasă până acum. Am văzut meciuri frumoase. Iată ceva s-a întâmplat acolo, tot lovitură sub centură. Este a patra în această rundă. Sincer să fiu, nu-mi place deloc ceea ce văd. Iată medicul. Intră asta n-am mai văzut până acum. Da, intră în ring. Ideea e că nu prea are ce-i face în zona respectivă. Știi? Dă cu spray să amorțească. Nu cred că chiar sub ochii doamnei primar, da? Doamnă primar care a făcut pași importanți în aducerea Craiovei pe harta mondială a sporturilor de contact prin organizarea galelor aici la sala polivalentă proaspăt inaugurată și o sală extra modernă. Să vedem dacă va reuși și cu Universitatea Craiova, cu echipa de fotbal. A tot încercat în ultima vreme. S-a terminat meciul, domnilor și domnilor. Ei bine, Munoz se consideră învingător, Ciobanu se consideră învingător. Oricui se va acorda titlul, celălalt poate și are motive să protesteze. Ce răi sunt spectatorii, am citit ceva pe buzele acelei fane, bineînțeles nu pot reproduce tot ceea ce spunea. Să vedem decizia. Lăudabil că a rămas în picioare, să știi, Ciobanu contra lui Munoz, care este mai bine pregătit fizic. Abordare tactică mai bună pentru Munoz, suflet mai mult pentru Sebastian Ciobanu. Sala, desigur, este de partea românului. Poate că vor conta și acei 10%. Să vedem. Câștigătorul se califică mai departe pentru Super Combat Final Elimination, acel turneu piramidal. Hai, zi-l odată.
Tensiune maximă. Că Vine și cecul. Să știi că nici arbitrii nu sunt hotărâți încă. Extra round nu se mai poate acorda. Cineva trebuie să câștige și cineva trebuie să piardă. E păcat că se întâmplă așa. Ambii Lipseau fetele frumoase. De asta nu venea decizie. Decizie unanimă. Sebastian Ciobanu merge mai departe, prieteni, în confruntarea piramidală a Super Combat. Simt că are ceva împotriva acestei decizii Frank Munoz. Însă le era greu arbitrilor să ducă în urma acestui meci să-i dea câștig de cauză lui Munoz. O seară magică pentru români, meciuri frumoase urmărite aici la Craiova, meciuri interesante, dinamice. Îl avem în imagine și pe Eduard Irimia și să ascultăm interviul. Când câștigi, e cel mai bun. Is the name of God. I say you, I'll win, and you'll see that I win. Ți-am spus că voi câștiga. Sebastian Ciobanu spune că a declarat că va câștiga și s-a ținut de cuvânt. Sper să te văd în Super Combat 9. Continui, nu? Da. Numai bine tuturor. E greu să mai spună ceva în urma celor 4 runde. Ne vedem la următoarea ediție Super Combat. Da. Și are ceva de spus acolo. O dedicație. Da. Ei bine, prieteni, cam atât de aici de la Craiova.